Frumoși mei gemeni, bine ați venit, dragilor, la etalarea pentru luna august, etalare generală unde vom face crucea celtică, însă vom scoate două cărți în plus pentru a vedea provocarea și surpriza lunii august pentru voi. Astăzi, nu știu, am filmat și berbecul și taurul și mi-au ieșit așa niște cuvinte din suflet, cuvinte mai mult, hai zicem așa, prostii sau înjurături, nu știu cum să le zic. Nu știu, sper să nu-mi iasă nimic din ceea ce văd în cărți, că nu vine mie așa să înjur pe degeaba, însă am simțit nevoia să fiu spontană și dacă e să-mi iasă ceva și pe la voi, să știți că o să o fac. Nu mă voi ține în frâu pentru că nu am de ce. Dacă sunteți sensibili la ureche, vă astupați urechile sau treceți peste acest canal și mergeți pe altul. Hai să fixez un pic, așa, că parcă mi se pare că mă văd strâmbă, nu știu, parcă nu stau centrată. Așa că, dragilor, cam asta e treaba. Anunț ca să fie anunțul făcut. Trecem la treabă, vom așeza cărțile, însă nu înainte de a spune că această etalare e valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în semnul Gemenilor și etalarea este generală pentru luna august, da? Hai să vedem. Așezăm cărțile și energia ta, cavaler, nu știu de ce am zis cavaler astăzi, am mai zis o dată cavaler la un paj. Pajul de cupe. Pajul de cupe și sub acest paj avem pajul de bâte. Ce se întâmplă? Energia ta este una foarte, hai să spunem, superficială, este una foarte, nu știu, vulnerabilă, poate fi pentru alții dintre voi. Ai o stare de vulnerabilitate emoțională, ești superficial din punct de vedere emoțional, nu te asculți. Alții dintre voi poate sunteți într-o energie de dorință de, nu știu, de a experimenta lucruri pe care nu le-ați mai experimentat niciodată sau de mult. Inocență poate fi pentru alții dintre voi, sunteți foarte inocenți în această perioadă, atenție, eu spun mai multe amănunte pentru că nu are cum să fie un singur cuvânt valabil pentru mai multe persoane. Situația. Avem Marele Preot, interesant. Hai să vedem cu ce vine întâi și apoi clarificăm la ce se referă. As de cupe. 10 de monede. Da, pentru unii dintre voi poate fi starea ta, da, energia ta este una, nu știu, de sensibilitate, din punct de vedere emoțional, vulnerabilitate, da. Pentru că situația arată o poveste de dragoste, mai repede spus o căsnicie, aș putea să spun, în care probabil că în luna august ești centrat pe această relație. Ești deschis din punct de vedere sufletesc, însă dacă ești vulnerabil, încearcă să recurgi la înțelepciune. Nu cred că ești un puștiulică sau o puștoaică de 15 ani, n-ai cum să mă vezi dacă ai 15 ani. Însă încearcă să nu te comporți, indiferent de vârsta care o ai, să nu te comporți ca și cum ai visa cu ochii deschiși, pentru că stai foarte visător, ci trebuie să fii cumva matur și să existe angajament în această perioadă. Situația în luna august pentru gemeni cere angajament, deschidere sufletească și construcție. Poate fi vorba despre o împăcare pentru unii dintre voi, însă tu trebuie să fii în stare de adult, nu în stare de adolescent, ca să ne înțelegem.
Dacă nu e vorba despre relații, poate fi vorba despre un compromis din punct de vedere al, nu știu, cumpărării unei case, poate fi pentru unii dintre voi, o mutare în altă casă, poate fi vorba despre un proiect pe care îl aveți și pe care trebuie în care trebuie să investiți, însă să nu fie din iluzie, să nu fie din visare cu ochii deschiși, să fie totul așa, cu picioarele pe pământ. De aia spun, aici avem imaginea taurului, care este o energie de realism, este o energie de construcție cu picioarele pe pământ. Avem un 10 de monede care ne arată ceva palpabil, material, însă construcție, din nou, vorbim despre o construcție. Energia ta, aș spune că nu-mi place, între ghilimele, pentru că poate fi foarte visătoare, idealistă, da. Situația cere, după cum am spus, compromis, picioare pe pământ și construcție serioasă. Angajament cere, investiție cere, ofertă, cere să oferi, cere să știi să și primești. Aici nu vorbim doar despre a oferi altcuiva, ci a fi, da? De aia vorbim de compromis, angajament. Dacă ne angajăm, Domne, să fie relația asta sănătoasă, păi hai să o facem. Nu stăm așa doar să visăm și să idealizăm și să zicem, eu vreau, nu știu ce, dar nu mă compromit. Situația este una de care cere compromis. Da. Bun, hai să vedem în mintea ta. 9 de spade. Începem să clarificăm lucrurile cumva. 8 de cupe. Și 6 de cupe. Unde vrei să te duci către trecut? De ce tot insiști să stai în trecutul ăla? De ce îți mănânci capul? Da? Capul tău, ideile tale, mintea ta te duce tot timpul taca în același coșmar. Eu nu știu despre ce e vorba aici. Poate unii dintre voi e vorba despre, ok, în relația ta s-au întâmplat multe lucruri în trecut. Tu în momentul de față vezi totul negru, tot trecutul relației tale îl vezi negru, nu știu, părerea ta despre partener poate este una neagră și tu ce ai chef să ieși de acolo, tu ai chef să pleci, tu zici, în mintea ta zici, nu mai cere compromis pentru că eu nu pot să uit trecutul ăsta. Trecutul, indiferent care o fi el, da? Nu știu dacă e vorba, aici nu voi mai specifica despre ce e singur, despre ce, dar voi știți în ce stări sunteți, voi știți dacă sunteți într-o relație, dacă nu, voi știți dacă aveți un proiect sau nu, voi știți cu ce vă bateți capul, voi știți de unde vreți să plecați, voi știți de ce trecutul ăla nu vă dă pace, voi știți. Însă să nu uităm că plecăm de la energia ta care este una, cum am zis, superficială, vulnerabilă pentru alții dintre voi, idealistă pentru alții dintre voi. Așadar, plecând de la această energie, trebuie fiecare să-și caute contextul mesajelor pe care le transmit. Situația cere compromis? Da. Situația cere construcție? Da. Situația cere să se ofere și să se primească? Da. Nu am altceva de zis. Voi știți. În subconștient, 8 de monede. Tu, din punct de vedere inconștient, știi că ai făcut tot ce a stat în mâinile tale, ai depus eforturi, da? Hai să vedem la ce se referă. E ca și cum energia asta a pajului de cupe ne arată starea ta în care tu ești pregătit să o iei de la capăt. Și nu neapărat aș spune că ești pregătit să o iei de la capăt în această relație, ci în viață, ca un nou născut, însă așa, ca un om care își începe o nouă etapă în viața lui. Da, pentru unul dintre voi n-are cum să fie de rău, însă ce are de a face trecutul ăla? Cavaler de monede,
Wow, a sărit turnul prima oară și apoi a sărit imediat asul de spade. În subconștient, da, sau mintea ta inconștientă, nu, hai să zicem în subconștient, că se înțelege probabil mai bine. Tu știi că ai făcut eforturi. Ideea este că tu crezi că ai făcut eforturi imense. Atenție, aici mesajul poate deranja. Dacă sunteți sensibili și o luați personal, ca și cum am zis eu numele vostru și după aia vreți să-mi trimiteți un mesaj de înjurătură, e treaba voastră, dar o să vă blochez, ca să știți, da? Că eu nu stau la discuție cu persoanele nesimțite. Însă, ideea e următoarea. Dacă tu crezi că ai făcut eforturi gigante, și poate așa e, poate unii dintre voi ați făcut, însă ce văd eu aici nu are legătură cu eforturi gigante. Aici are legătură cu perfecțiunea. Eu am făcut eforturi, dar e ca și cum tu despre tine crezi că ai depus eforturi imense ca să fie bine. Și ce să vezi, eforturile n-au fost atât de imense. Aici avem, așa, merg cărțile, da? N-au fost atât de imense eforturile tale. Au fost eforturi, nu zic că nu. Însă, aici, dacă eforturile erau imense, aici nu trebuia să avem un cavaler. Vreau să rămână foarte clar. Aici trebuia să avem cel puțin un rege sau împăratul. Da. Tu îți faci iluzie. Tu îți faci iluzie că ai făcut eforturi, mamă, cât ai construit tu. Și s-a ales praful. Tu doar privește. Tu în subconștient știi foarte bine câte eforturi ai făcut și cât de gigante au fost acele eforturi. Nu te mai minți. Ai ști, ca și cum ți se spune trezește-te. Asul de spade a vrut să întărească acest turn care zice trezește-te pentru că tu crezi că ai făcut eforturi, mamă, dar nu au fost atât de mamă. Au fost eforturi, da. Însă nu ai perseverat, nu ai mers mai departe, ai făcut un pas 2, 3, 5, însă după aia te-ai împotmolit sau te-ai oprit, n-ai mai făcut. Și aici e momentul să începi să vezi, subconștientul tău știe, da? Nu subconștientul, tu știi. Pentru că de-aia te duci în trecut, de-aia nu te rupi de trecut, de părerea pe care o ai despre partenerul de viață sau despre ce se întâmplă în relația voastră sau despre habar n-am. Luați mesajele și așezați-le unde vi se potrivesc. Degeaba, pentru că aici tu, din punct de vedere conștient, stai și îți mănânci capul, de-aia zic, mintea ta îți zice mereu niciodată n-a fost bine sau de când n-a mai fost bine în relația noastră, zic un exemplu, da? Și ceea ce tu vrei este să pleci. Tu, din punctul tău de vedere conștient, ești pregătit de plecare, însă ai și foarte multe temeri. Poate unii dintre voi remușcări, poate alții dintre voi, nu știu, teroare, ca și cum, aoleu, și dacă plec ce fac, unde mă duc înapoi la țară, nu știu, habar n-am, zic și o tâmpenie. Când situația este care este și ți se spune compromite-te, tu trebuie să faci clicul. Și să-ți asculți mintea subconștientă, pentru că tu știi doar că nu vrei să le scoți la suprafață. Nu vrei să scoți adevărul, asul adevărului. Nu vrei să fii sincer cu tine și să zici, da, domne, recunosc, n-am făcut eforturile. N-am făcut eforturi palpabile. Da, poate am fost perfecționist și am zis, eu vreau să fac încet și sigur, dar n-a funcționat, că vedem aici cu turnul, n-a funcționat teoria asta. Trebuie să faci nu neapărat perfect, ci trebuia să faci în continuare, să perseverezi, ceea ce tu n-ai făcut. Și aici vedem că trebuie să scoți la lumină aceste eforturi care tu crezi că le-ai făcut așa gigante.
Da, acceptă adevărul care este și revino pe pământ, îmi vine să spun, ieși din iluzie, revino pe pământ și compromite-te în relația ta cu adevărat, ca un adult, nu ca un copil mofturos sau, nu știu, visător. Da. Oi, vă aștept la comentarii. În trecut, 7 de monede. Dacă aici în subconștient avem 8 de monede, în trecut avem 7 de monede. Ce așteptai? Aveai așteptări sau ai avut așteptări în ultimile 3 luni de zile și probabil că, nu știu, într-un fel sau altul? Hai să vedem cu ce vine, ca să nu... Ok, au sărit 2 cărți. 4 de spade și lumea. Așteptările tale n-au adus rezultate. E ca și cum aici ți-ai consumat energia pe degeaba, gândindu-te, din nou rumegând foarte mult în trecut, meditând. E o carte de meditație, o carte de deconexiune, da? De deconectare, pardon. 4 de spade. E o carte de consum mental și energetic pe degeaba, stând cumva sau făcând greșit investiții sau stând și așteptând, gândindu-te, consumându-te, dar doar stând și așteptând. Și aici e ca și cum lumea arată faptul că tu ți-ai construit într-un fel sau altul o concluzie pe baza așteptărilor neîmplinite pe care le-ai avut în trecut sau în ultimile 3 luni. Ca să dăm un exemplu, tu te așteptai ca partenerul tău să, nu știu, să facă, habar n-am, alte minuni. Și nu a funcționat. Și tu de acolo ai tras o concluzie că partenerul tău nu merită, de exemplu, sau partenerul tău e vinovat de tot ce se întâmplă în relația voastră. Și aici e vorba despre, dar tu când o să te compromiți cu adevărat? Da, ce să zic, dragii mei. Acum, dacă vorbim despre, întotdeauna spun și repet și sper să nu uit niciodată să repet, când vorbim despre o relație, suntem 2 întotdeauna, se poate citi viceversa, însă aici vorbind despre zodia gemenilor, despre etalarea gemenilor în luna august. Aici văd starea ta emoțională sau energia ta, aici văd situația care se arată pentru tine. Pot să spun că e mai mult pentru voi și nu pentru partenerul de viață. Da. Hai să vedem în viitor. Următoarele 3 luni de zile se repetă 8 de cupe care îl văd în mintea ta. Acum, dacă e vorba de citit viceversa și e vorba despre că se poate, da, după cum am spus, tu să fii așa vulnerabil, inocent, să pui, nu știu, să pui suflet, dar să nu fii pregătit, da? E posibil pentru unii dintre voi, tu să te simți foarte ok în relația ta în această perioadă, să investești, să, nu știu, să fii atent, să fii acolo lângă familie, da? Și să te trezești dintr-o dată, pentru că aici mentalul nostru se va îngrijora, dintr-o dată mă trezesc că celălalt a plecat. Nu știu, uite, s-a întors acasă, poate sunteți și voi printr-o altă țară și te trezești că partenerul și-a luat bagajele și tu nici măcar n-ai văzut și a plecat și te-a lăsat pe tine aici, du-te cu capul de pereți, neînțelegând nimic și zici, ok, și eu acum ce fac? Da? Ăsta a plecat, eu ce fac? Și aici vorba despre, ok, mintea ta subconștientă îți cere, într-un fel sau altul, să faci eforturi. E vorba de un pas, nu ți se cere mare lucru. Nu știu, fă ceva. Ia taurul de coarne și, da,
întreabă. Pentru că avem aici asul adevărului, da? Insist. Asul adevărului pentru mine înseamnă asul de spade. Cere, Domne, explicații. Cum pleci, măi, tâmpitule? Na, uite că m-a apucat și la voi. Cum pleci așa fără să dai o explicație? Da? Deci aici, ca și cum, în mintea conștientă, construcția este una bună, răspunsul este unul, ți se spune, hai, fă ceva, fă un pas, ia taurul de coarne și pune mâna și du-te și cere explicații de ce s-a întâmplat ce s-a întâmplat, de ce a plecat, de ce a părăsit locul, de ce s-a terminat din punctul lui de vedere. Pentru că aici în trecut e ca și cum ceva nu era pe roze în relația voastră, știați că trebuia să se facă investiții sau poate tu așteptai ca celălalt să vină cu anumite propuneri și așa mai departe. Ai fost dezamăgit, nu a venit cu propunerile respective și hai să zicem că nu știu de ce îmi vine să spun că ai luat-o cu ușurință. De-aia zic că aici avem o energie de vulnerabilitate sau de inocență, dragii mei. Ai pus botul la vrăjală, poate, unii dintre voi, da? Și acum, în următoarele 3 luni de zile, vedem, de acum, din august până în octombrie, să zicem, este o energie de plecare, o energie de, poate vorba de plictiseală, a plecat că s-a plictisit, n-a dat nicio explicație. Doamne, lumea e ciudată, ce să zic, eu nu știu ce fel de partener ai. E ceva ce s-a săturat, pentru că 8 de cupe este o carte de insatisfacție. Este o carte în care stăm așa. Bine, ideea e că 8 de cupe nu mai îndeamnă să se stea. 8 de cupe zice, doamne, tu nu vezi că situația nu e ok, nu e confortabilă, nu mai aduce nimic. De-aia putem să vorbim de zona de confort în 8 de cupe, vorbim despre plictiseală, despre, nu știu, da? Toate chestiile astea. Nu mai avem nimic în comun, habar n-am. Însă, e vorba despre când unul începe să se simtă plictisit, poate fi, cum zic, lumea e ciudată, întoarce spatele și-a tălpășit, și-a bagajele și pleacă. Ca ăla care a plecat să-și cumpere țigări și s-a întors peste 10 ani, da? Poate fi și asta. Și vedem această plecare, vedem această stare până în luna octombrie, să zicem, da? Această situație. Foarte interesant aici. Măi, foarte interesante talările și luna asta. Avem nebunul și avem cavaler de bâte. Acum, nu știu dacă tu ești cel care are impulsul ca în loc să construiască, să plece pentru că s-a plictisit, s-a săturat cumva, ori celălalt își ia tălpășița din impuls și pentru că vrea să experimenteze lucruri noi, da? Sau să-și ia viața de la zero, ori ce să zic, nu știu ce să zic, aici e foarte complicat pentru că vorbim despre zodia gemenilor și gemenii sunt evazivi când sunt pe negativ și sunt, hai să spunem, arhetipul mă refer, da? Nu toți gemenii sunt la fel, nici un geamă nu e ca celălalt, nici un berbec nu e ca un alt berbec și așa mai departe. Însă, arhetipal, geamănul preferă să dea bir cu fugiții decât să-și asume. Și aici vedem această chestie, da? Și vedem, cum am simțit de la început să spun toate cuvintele despre pajul de cupe, superficialitate, vulnerabilitate, sensibilitate pentru alții între voi și așa mai departe. Însă aici vedem această combinație de nu mai stau unde nu-mi place pentru că eu vreau să-mi trăiesc viața, vreau să-mi iau viața de la zero, vreau să am viața plină de, nu de plictiseală, ci de, nu știu, noi aventuri, dar nu aventuri sexuale neapărat vorbim, ci, Doamne, vreau să simt că trăiesc. Asta este aici senzația. Și e posibil ca această situație, eveniment să se lungească până undeva la 3 luni, da. Ori tu, ori partenerul, nu știu, circumstanțele se pot schimba. Însă, cam asta este ceea ce putem vedea. Hai să vedem
Provocarea. Oh, diavolul, na, vezi? Spânzuratul. Foarte interesant. Roata norocului. Atenție, atenție. Vreau să ascultați cu foarte mare claritate, pentru că aici provocarea este unii dintre voi sunteți foarte, foarte tentați, dar e o provocare de probă, îmi vine să spun. Viața, Doamne, Doamne, Universul, numește cum vrei Tu, te pune la probă, ca să ce? Ca să-ți dea mintea peste cap și să-ți bagi mințile în cap că repeți. Repeți și repeți și repeți și parcă nu ieși din roată. Provocarea este una, aș spune că ești pus la probă. Din punct de vedere al tentației de a fugi în momentul când ai de greu sau când te plictisești sau când, habar n-am, nu știu, când îți iese în cale o tentație, poate din punct de vedere al aventurilor. Diavolul vine cu orice. Nu știu ce tip de provocare poate fi, ce tip de probă. Pentru unii sexuală, pentru alții personală, pentru alții toxic, ca tu să vezi toxicitatea din tine, da? Și aici e vorba despre, ok, vei fi pus la probă ca tu să vezi, să te trezești și să vezi cercul vicios în care stai, în care îți spui o poveste care nu e ok pentru tine și pentru persoanele din jurul tău și va fi, aș spune, destul de dură provocarea pentru tine, pentru că are rolul să te trezească și să te scoată din roată. Eu nu știu ce gen de provocare poate fi. Insist, diavolul poate veni cu orice. Cu o tentație din exterior. Poate ai mai avut o problemă, de genul ăsta. Ai mai avut o aventură în trecut. Poate, sau mă rog, partenerul, provocarea poate fi a ta sau a celuilalt, habar n-am. Dacă vorbim aici despre relații, poate fi, da. Poate fi adicții, pot fi adicții, atenție, cazi în, nu știu, te duci pe cărări, o iei pe alcool, o iei pe... ai mai făcut în trecut, e ceva ce se repetă. Tentația de a face, de ce nu, investiții riscante, risc, diavolul vine cu foarte mult risc, ai mai făcut-o în trecut, deci aici e vorba despre, va trebui să te trezești, aici ceva se va întâmpla, provocarea va fi destul de, hai să spunem, zguduitoare să te trezească pentru că ai mai repetat acest tipar de ce-o-fi, că vine diavolul ăsta cu ce-o-fi că vine, da? Hai să vedem surpriza, împăratul, bine. Zece de cupe. Doi de cupe și 5 de monede. Măi, etalarea asta zici că e personală, nu știu pentru cine e. Ok. Acest context. Surpriza. Împăratul ne poate vorbi despre control, despre acele picioare pe pământ, siguranță în tine. Poate fi și despre ego, însă e vorba, aici nu văd un context de ego negativ sau nu știu, da. Însă aici e vorba despre acea încredere totală în tine. Poate fi vorba despre faptul că ceea ce te zguduie aici te trezește și atunci
într-un mod surprinzător te pui cu picioarele pe pământ și te responsabilizezi, pentru că împăratul înseamnă disciplină, siguranță în tine, stabilitate, asumare, diplomație, zi cum vrei tu, da? Pe pozitiv, pe negativ înseamnă tiranie, înseamnă violență, da? Deci aici poate fi inclusiv o provocare pe parte de violență, să te atâțe cineva, la fel ca în trecut, ca să vezi dacă tu ești, dacă ți iese această latură, da, violentă, ca să te facă să te trezești că nu e ok, dragii mei, și că trebuie să faceți ceva. Și aici e vorba despre ok. Surpriza este asta, eu vreau să mă țin de pozitiv, ce văd aici, pe negativ, și trebuie să ne facă clicul. E alegerea noastră dacă ne trezim. Cine nu, să rămână în stările astea, în energia asta. Însă, eu vreau să rămân legată de pozitiv, da? Ca surpriză. Poți să te ajungi să te trezești, după cum am spus, după zguduiala aia, și să preiei tu frâiele și să pui piciorul în prag și să zici ok, vreau să-mi păstrez relația, pentru că am început cu compromis. Împăratul înseamnă și el compromis, protecție, siguranță, stabilitate. Aici avem același, hai să spunem, e similar dacă vrei, da? Și se cere participare, angajament, cum am zis cu Marele Preot, participare, ofertă, da? Să oferi și să construiești. Și aproape terminăm, mai avem o carte de concluzie, însă avem ca și cum ar fi în oglindă aici, aceeași, da, similar, cumva, aceste energii care parcă sunt identice. Însă ce să ne facem cu acești 5 de monede? Unii dintre voi aș spune că veți ajunge să vă treziți și să vă îmbărbătați și să preluați frâiele și să ziceți eu mi-asum relația asta. Pentru că, doamne, eu am o legătură cu partenerul meu de viață, adică nu m-am măritat, nu m-am însurat aici pe degeaba cu omul ăsta, da? Ceva mă ține încă. Pot fi frici aici. 5-ul de monede e o carte de frică. Frica de abandon. Dacă mă abandonează. Sau, nu știu, dacă te-a abandonat deja, aici insist. Deci mai ascultați o dată, dragii mei, că dacă stau să mă repet, nu termin etalările niciodată, da? Aici am spus că dacă ăla a plecat, da? Dacă persoana asta a plecat, ea, el, nu contează, du-te și cere explicații de ce a plecat. Pentru că aici, dacă tu ești cel care ai de-a face cu persoana asta care a plecat, a închis ușa după ea fără nicio explicație, pentru că vrea să-și trăiască viața, tu trebuie să știi că ai de-a face cu un jucător și asta e, lasă omul să-și trăiască viața, da? Aici e vorba despre preiei frâiele vieții tale, da? Pentru că aici, dacă vezi că ți se repetă din nou că persoana asta afli că are, nu știu, o altă amantă sau un alt amant sau 2 sau 3 sau câți mai are, tu va trebui să te trezești, da? Și să iei atitudine, să pui piciorul în prag și să cauți, pentru că aici ți-a provocat foarte multă frică să te mai apropii de alte persoane, probabil, însă tu va trebui, într-un mod, hai să spunem, matur, adult, că aici se cere energie de maturitate și de adult, nu de copil vulnerabil și așa mai departe, care pune botul la vrăjală, cum am zis mai devreme. Aici se cere, Doamne, ești adult sau nu? Ești asumat, ești responsabil pentru tine, pentru viața ta, ok, dacă ai stat într-o roată cu o persoană care te-a înșelat toată viața și așa, sau, mă rog, sau tu ești cel care a înșelat, aici vorbim despre îmi asum viața de acum înainte și voi munci, mă voi disciplina într-atât încât să nu rămân cu sechele, că dacă iese altcineva în viața mea, eu
din start încep să intru în panică, frică de abandon și așa mai departe. Deci aici va trebui făcută o muncă. Putem să vorbim despre faptul că poate, surpriză, apare o persoană potrivită pentru tine. Persoana potrivită pentru tine, da? Apare. Însă, frica de abandon te poate ține pe loc. E așa ca să se vadă contextul, da? Hai să vedem concluzia. 9 de cupe. 9 de cupe, cartea satisfacției emoționale, nu știu, a dorințelor împlinite. Hai să vedem. O autostimă bună. Ia uite, se repetă diavolul. Și pași de monede. Deci aici avem deja, în contextul ăsta avem deja 3 pași. Avem pe ăștia 2 și pe ăsta de monede. Ăsta de monede e cel mai, hai să-l numim așa, de încredere. Ăștia pentru mine nu sunt de încredere. Pașul de monede e cel mai de încredere pentru că el face lucruri concrete, nu visează cu ochii deschiși ca ăsta, nu este impulsiv, da, ca celălalt, nu idealizează, el se uită pe concret, vede ce și cum și zice ok, știu că sunt mic, dar o să trebuiască să fac ceva să mă fac mare. Cam asta este cumva energia pajului de monede. Aici, ideea este că concluzia este una bună, se va ajunge într-un fel sau altul să ai satisfacție din punct de vedere emoțional, indiferent că tot ce am zis pare urât, însă va exista satisfacție, dar satisfacția nu vine la pachet cu, hai să spunem, nu e că nu va fi completă, va fi completă, ți se vor îndeplini, după cum am spus, dorințele, însă va fi cu ceva sechele, ca să le numim așa. Pajul de monede fiind atât de realist, energia este atât de realistă, cu toate că destul de infantilă într-un fel sau altul, acceptă, sau e ca și cum tu va trebui să accepti că sechelele sunt care sunt, traumele sunt care sunt, trecutul a fost care a fost, asta este, însă trebuie să pui preț pe a te face bine într-un fel sau altul. Sau în a te simți satisfăcut de decizia pe care o iei. Pentru că aici e vorba despre ok, dacă se întâmplă ceva care vrea să arate ceva ce se repetă și nu e ok în viața ta și te trezești, aici vedem cum vei prelua frâiele vieții tale cu împăratul, da? Vei rămâne cu frica, n-are cum să dispară frica atât de repede, însă vei prelua frâiele. Și aici vorbim despre ok, accept că am de muncă cu traumele astea care s-au format în mine, însă eu trebuie să știu că e vorba despre mine. Tot ce n-a fost ok în mine, în viața mea și așa mai departe, trebuie într-un fel sau altul muncit. Nu știu cum să fac să lucrez cu traumele mele sau cu, nu știu, cu ce s-a întâmplat în viața mea, însă va trebui să fac eforturi. Va trebui să știu să mă pun pe mine în prim plan, încât să mă văd, să mă observ cu tot ce conțin, cu tot ce a fost viața mea, cu toate experiențele pe care le-am trecut. Așadar, dragii mei, indiferent că vorbim despre cei care ați fost părăsiți, cei care vreți să părăsiți, cei care, nu știu, aveți, cum am zis, aveți impresia că ați făcut foarte mult, însă nu e chiar așa. Deci tot ce am zis până acum, concluzia este că tu trebuie să te pui centru ca să vezi cu adevărat munca pe care trebuie să o faci în funcție de contextul despre care vorbim, da? Eu insist că aici e vorba despre luna august pentru toți gemenii. Situația este una care cere angajament, a oferi și a primi și
cere picioare pe pământ, comportament de adult și comportament de construcție. Că e vorba de a te construi, a-ți construi o nouă viață, o nouă relație în altă parte, pentru că nu e ok cu cel de acasă, cu cea de acasă. Voi știți, nu e privată etalarea. Eu habar n-am aici dacă există minciuni, manipulare, control, gelozii, nu știu, violență, habar n-am, poate fi de toate. Poate fi, da? Însă, tu, energia ta este una de adult, pentru că asta ți se cere. Nu poți să spun altceva. Dacă tu te comporți ca un adult, iei situația ca un adult, vei ști cum să ajungi la satisfacția despre care vorbeam, da? Vei ști. Dar dacă rămâi în energia asta de copil, probabil că nu vei ajunge să vezi cu adevărat ce se repetă în viața ta și nu e ok. Nu mai am altceva de zis. Buf, mă doare cap. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao.